Salut, sunt Robert, bine v-am găsit la episodul în care mă jucam și eu Minecraft, să mă apucem să vedem. În acest episod o să creez o nouă serie numită Apocalipsa Zoologic. Glumesc că se numește Titocraft, da. Și mi-am băgat o grămadă de moduri cu Apocalipsa Zombie, cu multe. Trebuie să beau și apă, pe bune! Pe bune trebuie să beau și apă. De unde obțin eu? Ce greu că am un lag. Asta ce cărți sunt? Eu sunt curios. Sunt de alea cărți de alea? Le iau pe astea că sunt bune. Mă pot să fac un enchanting table. Și o grămadă de hay bale. Da. E bun că pot să iau, să caut oi și vaci și să le mulțesc. Da. Da. Asta este primul episod. Așa. Ce este ăsta îți dă damage? Ia sunt curios. Am crezut că e... Cum se numește chestia? Țip de la nu știu, așa care îți dă damage când treci până. Dar oricum când o să fac o casă undeva, o să-mi pun țepi sau fac o gaură pe undeva și gata, când trec ăștia pe acolo, cad în gaură. Ce? Poate de design să-l pun. Așa. Asta e lemn? Cred că da. Asta e plencuri? Sunt curios. Ce mă fac? Bă, chiar l-am remodelat, așa am observat. Hai că am luat și paturile. Așa. Să dau un pic mai tare jocul, că să iau pe ăștia cum fac. Să dau un pic încet, că sau să-l luau încet de tot, că așa odată am făcut și eu așa și s-auzea, poai de capul meu, tare s-auzea. Ia să văd dacă filmează. Filmează? Da. 0 zile. Aula, am uitat să bag coordonatele. Da. Să bag coordonatele că am uitat. Să știți că nu e hardcore, că eu nu mă pricep cu hardcore-ul și poate mor. Na. Mor. Na. Am avut și o serie de hardcore care a avut în total 7 de zile. Așa. Și coordonate băgate. Da, și am murit că eu am stat aficat, că m-a chemat mama la masă și am uitat de el. Că am ieșit din joc, dar am uitat să șterg așa. Și atunci când m-am pomenit și am intrat pe Minecraft, mort. Da. Că m-a mort un schelete, un creeper. Da, și ce m-am enervat. Am pierdut și lumea. Tot atâta timp pe aia și asta mi se întâmplă. Măcar paturi am. Eu îmi doresc zombie ăștia să-mi spargă uși. Sau să spargă, nu uși, că logică spargă, dar să spargă pereți. Că pe Cave Dweller nu l-am băgat, că ăla sparge naiba pereți ăla. Poate voi nu știți că sparge la pereți, dar eu am căutat un mod și am găsit ăsta Dweller, Cave Dweller. Și când l-am băgat, ăla sparge și pereți, dar și de piatră, dar măcar de obsidian, nu? Fac un pickaxe. Ia să văd. Asta ce e? Bâtă. Ia să mă. Ia. Bă, lăsați omul! Lăsați-l! E mafiotă. De ce? Era prietenul meu. Mă, dar ce realistic e. Porcușor. Băi, ați observat că i-am dat un hit și a murit? Nu, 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 nu mă duc la ei, nu mă duc, nu. Închide. Aoleu. Te rog să nu intrați peste mine. Bă, că nu intră ăștia, măcar nu sparge pereții ăștia. Dacă o să spargă pe 10 zile, 20, 30. Nu știu. Mamă, dar abia văd eu ceva. Dau voi să vedeți ceva. Măcar am băgat modul ăsta cu durabilitatea, să văd durabilitatea. Da. Și sunt un pic răcit, să știți.
Da. Așa. Și m-am postat de o lună. Păi nu știu, n-aveam idei ce să postez. Așa. Am fost gata. Bum, bum, bum. Ia mă, cât damage de ăsta? Hai mă. 6 damage. Super, 5. Nu e diferență mare, adică nu e diferență mare rău. Mă, să rup porcările astea. În afară de bătă, că e bună băta. Poți să-i papăște. Și acum să-mi echipez astea. Hai să las băta, că eram obișnuit așa. Mă, cam mă enervează, mai bine pun ultima aici. Mă, băta ultima. Așa. Ce asta? Apă. Așa. Și sparg aici. Ce asta? Ha? Ce am luat? Ce fac cu chestia asta, cu cleaver-ul? Cred că bat zombie, cred că asta zic eu. Cred că bat zombie cu el. Și am văzut încolo structura, am văzut. Așa. Și poate le iau, nu știu, le pun la design. Le iau până le pun ca design în casă, așa. Să arate mișto. Și iau și scaune, pot să-mi pun pe ele? Ce-am spart? Tontăpenie. Ce greu e să joci de pe telefon așa. E mai greu de pe laptop să joci. Da, eu m-am jucat odată pe consolă, bă, și ce greu era să te joci. De-abia controlam, am obișnuit așa un pic. Tot e greu să te joci de pe consolă. Bă, că acum o săptămână m-am jucat pe consolă și chiar că e greu. Ia veni să... Ulu, cum alergă. Câtă viață ai, mă? Oase, ulu, nu mă apuc cu ei. Bă, ulu, mamă, ce-mi plac ăștia care alergă în patul labei. Bă, ce n-ai? Hai, merge și pe apă. Măcar voi sunteți cam proști și nu sunteți așa deștepți. Și nu știți să notați. Că duelerul și știe și ăla să noate. Mă, ce fac aici? Vă bat eu. Am și-o chef să stau. Nu să vă bat pe voi. Că sunteți voi deștepți. Băi, nici teorema lui Pitagora nu știți. Hai, plecați. Ce ca... Bă, am văzut ceva acolo. Am pod de ăștia. Ce chestia e de acolo? Cred că e structură băgat comod. Haolo. Măcar am băgat chip inventorii. Hai că ăștia sunt proști și nu sunt așa. Ce este, mă? Cardiș... Ai, de-asta. Glonțe. Sparg ăsta, că intră ăștia peste mine. Așa măcar nu poate să meargă pe așa. Așa, proștilor. Așa, duceți-vă. Să beau apă. Stai, asta ce era? Băi, eu ce-am băut? Cred că asta e apă. Ăsta merge ca tataie, băi, băiatule, băiat. Asta e, băi, crafting table. Așa știe să note așa? Aolo, am fost Câtat. Mă, ăștia știe să intre prin gard? Stai puțin, eu am devenit zombie de-a lor. What? Și unde naiba m-am spawnat? Aici m-am spawnat, dar știu că în altă parte m-am spawnat. Eu bat porci până atunci. Hai bine să caut loc unde să fac casă. La cât lag, nu cred că să adorm sub apă. Uite unde ăsta, un pillager de ăsta. Un fel de pillager, dar măcar e abandonat, e cu spawner de pillager. Asta tot e o structură băgată cu mod, dar nu cu asta cu apocalipsă. Deci nu dă să fiu un zombie aici. Așa. Și urcul ai... Bă, dar e general naiba mai rău decât... Și cum arată chesturile. Da, power 3 e bun. Iau săgețile. Iau arcul. Iau emeraldele, poate dau de un gigel și așa. Trebuia să și plouă. Trebuia să și plouă. Câte ore? Da. Nu știu dacă am înjurat, că eu nici nu realizez ce vorbesc. Ia uite, mă, ce am găsit? Pâine.
Mă lași. Hai, mă. Așa. Am găsit apă. Apă. Eu iau apă, că e bună apă. Înainte nu aveam nevoie de apă, acum eu iau apa. Da. Înainte. Când aveam modul ăsta cu apă. Eu nu știu că bagă și ăsta în care trebuie să bei și apă. Însă știu eu că bagă și ăsta cu... Mă, nu vreau string. Eu asta îmi doresc. Nu vreau string în niciun caz. Nu vreau string. Eu știu că de aici armură că m-am jucat cu modul ăsta. Nu știu ce chestia asta, cred că e de asta de apă. Pun ăsta aici, pun așa. Iau sabia, pun stringul aici, pun. Așa. Și o să mă joc și un joc horror, cred că, nu știu. Ia, sunt 2 XP. Îmi da puțin, așa. Bum, bum, bum. Bun, gata, bă, șmecher. Barosanus. Boss de boss, da? Așa. Îmi doream să-mi fie unul la ușa. Ce chestia aia? Ăulu, ce mă ăsta? Mă arăt. Am crezut că e ceva mutant. Hibrid cumva, nu știu cum s-ar numi chestia așa. Dar ăștia măcar nu aleargă repede, ăștia și aleargă ca așa. Uite, bă, lemne, bă, cum arată lemnele. Da-te, porcule, că te omor. Ce are? Ăla ce are în mână? Bă, ăla are o tigaie în mână. Ce face, mă, ăla, mă pălește cu tigaia, mă? Ai, bă, ăsta e om. Lăsați-l, te rog frumos pe și-l, prietenul meu, Gigel. Gigel Costel. Așa? Mă, casa asta bine arată, ia ce. Ce greu e să... Îmi bate soarele ăsta în ochi. Mă pun așa. Uite ce. Gata, mai bate soarele în ochi. Îmi bătea soarele în ochi. Ia ce aici? Ceva? Cred că mi-a dat asta. Nu știu ce chestia asta. Măcar un pat. Și mă asta. Ia. Și asta. Hodi bro. Asta ce faci? Asta cât are? Unde e bun? Măcar e mai multă durabilitate. Cred că e mai bun asta. Și ce e să dulap? Mă lași dulap. Uite încă o casă de aia. Ia, mă urmăresc zombalăinul. Și... Bă, dar v-ați făcut casă pe construcții, naiba. Lăsați-mă, mă, în pace. S-au făcut stăpâni pe case, s-au făcut. Voi care mai aveți nici viață, mai aveți. Ai, bobiță, dă-te la o parte. Pe unde se intră, măi, băi? Ei, a stupat, tipic. Pe unde se intră? Pe geamuri. Și trebuie să-mi băbă cu ăștia. Așa. Încă niște paturi. Ia ce e aici? Ia să văd dacă e bună. Hodi White. Bă, eu tot îl iau că e bun. Așa. Iau cărțile. Așa. Aici, e la fel, aceeași structură. Da. Are o. Și mi-a dat, nu. Șertan. Temă cu șertan tot aici. Pe mine mă interesează cărțile pe mine, așa să le ia. Eu fac un enchanting table. Da. Ce să fac? Stai să arunc niște porcării care... Da, dar unde e ușa? Mă, așa de orb sunt, mă? Bă, așa de orb, adică să nu văd ăla. Bă, dar n-am dat de ăla, mă, anomalia. Stai că am uitat să vă zic că am băgat un mod cu anomalie. Nu știu, un fel de monstru, e așa e. Înalt. E un fel de Steve. Măcar îmi umple și mie acolo. Vreau să mai mă ocup pe loc. Să nu mă ocup pe loc. Rotom flash-ul nu mănânc, că am mâncare. Da. Și iau ăsta, uitul. Hebel, cum s-ar numi. Hai să fac eu ceva, mi-am uitat idee. Hai că lemn nu mai am. Pe stai, bă, stai. Așa. De ce mi apărea? Bă, de ce nu mi apărea crafting table aici să-l craftez? Ciudat. Și acum îmi trebuie bețe. Am bețe? Măcar acolo. Ceva, nu. Sparg aici.
Asta e prima zi asta. Da. Și nicio casă, mă, și mă, tot în același loc sunt. Ăla nici nu m-am mișcat, cred că cu 2 secunde m-am mișcat. Cât? Eu uite, mă, piatră. Stai că aici, cred că era un deal aici, un deal. Deal, așa îi zic eu. Pare mai mic de deal. Cred că mai găsesc loot pe aici. Acum fac un hău, că nu am chef să sparg, că mi-am prea mult așa. Și ia uite, bum, bum, bum. Să pun lemnul aici, că n-am ce să fac cu el. Nu, o să mă duc să... Dar să caut neapărat o pădure. O pădure să sparg, că mi-am băgat și eu 3 captator. Și vein miner. Nu știu care știe de modurile alea. Le-am folosit episodul trecut, le-am folosit. Și chiar am spart o grămadă de copaci. Ia, am mai văzut încă unde ăsta. Ăsta merge? Ce bun, măi, băiatul, e bun, bun. Katana, bă, cât de mișto. Ce naiba, măi? 12 damage pe le dau un hit și mor ăștia. Le dau un hit de pa, s-au dus în râpă. S-au dus. Așa, da. Eu cred că da, să n-am văzut. Pe unde să ies, mai fac cu inventarul. Eu uite căprioare. Căprioarele! Nu e cerb ăștia. În sfârșit o structură diferită față de celelalte. Ba, am văzut eu o scară, dar n-am putut să mă urc pe ea, că dacă mă alergau huliganii. Be spawner, de ce? De ce? De ce? De ce? De ce? De ce, băiatule? De ce? De ce, băi? Nu pot să sparg un spawner de voi. Cred că e spawner de zombie ăla. De ce a rămas fără hunger? Lăsați-mă în pace! Uși! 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 Hai, zât! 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 Lăsați-mă în pace! Aoleu, mi-am spart osul! Trebuie să... Uite un turn! Uite un turn! Uite un turn! Uite un turn! Aoleu! Aoleu! Nu! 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 Aoleu, am fost infectat. Mor, frate! Mor, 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 mor. Nu, păi să mor, frate. Hai de capul meu. Dați-mă băieții în pace. Ca să mor, naiba. Ce, frate? Eu așa cred că o să mor. Păi dacă mi-a dat hunger pe... Mai bine mor, mă gândesc. Mi-a rosit și mâncare. Poate pot să-mi dau un medicament, naiba. Cred că pot să mai alerg, naiba. Deci să mă odihnesc unde... Păi tu ce cauți, bobiță? Du-te, naiba! Mor. Cred că am murit, da. Ce căutau ăia acolo, mă? Naiba, iar la început... Uite și pe ăștia au făcut stăpânire pe clădire. Deci da, să vreau să găsesc loc în care să fac casă. Să scap, bă, de lumea asta, să scap de locul ăsta de zombie. Mir. Hai încă... Eu uite unde ăla de schelete. Cred că l-aș lua pe cap să mă prefacă zombie de-ala. Măcar nu există boși zombie. Da. De-aia care îți dă cu butoaie după tine. Sau de-aia care explodează. Audita e burta de parcă-s de-aia. Umflați cu bombe. De ce? Mamă, trebuie neapărat să-mi fac un loc. Dă-mi torțe! Trebuie să prăjai. Bă, te rog să fii bun. De ce? De ce nu ești bun, bobiță? Că să faci nimica. Un ceva. Bă, dar eu ce-am observat că în pădurea sunt așa. Protecție 4 și ăsta cred că e mai bine ăsta la naiba. Porcăria asta. Ce e asta, mă? E cartij, adică un fel de, nu știu, cred că voi face casa muntele ăsta, îmi voi face. Mă bag în munte, mă bag. Stau mai bine cu urși stau. Mai bine vorbesc cu urșii, cu chinezii, cu
Toți aia cu Abraham Lincoln vorbesc aici. Eu vorbesc decât să vorbesc cu chinezii ăștia de zombie. Chinezării. Oh. Hai mă, să mai face seară, că zicea că se face seară. Mă, gata? În sfârșit. Așa, ziua a doua. Mi-e frică. Măcar mi-am pus respawn point aici. Să mă uit atent. Să sparg copacul. Bun. Așa. Să sparg ăsta. Nu voi face baza în munte, că na, mai mult fac pentru prima zi. Mi-e frică de zombie, că să mă pomesc cu un zombalul pe la spate, mai bine fac asta în munte. E loc mai... De ce nu? Păi mie nu mi-arată, sau mi se pare. Să fac un chest. Că nici... Așa. Și fac, pun undeva chestul, pun aici și pun toate astea. Că nu am loc în inventar. Și trebuie să fac undeva o bază. Dar pot, da, eu sunt curios, să există alarmă, adică să pun alarmă de aia să chem zombalăi. Mi-ar face o fermă de XP. Aha. Mă trebuie materialele necesare. Acum trebuie să fac un de la, cum se numește, un fărnesc ca să pun materialele, adică lemnul ca să se prăjească. Da. Ca să fac cercăuri, pe aceea fac torțe, pe aceea după ce găsesc, gata. Bă, de unde ai venit, bobiță? Păi, lasă-mă moare. De unde a venit, bobiță, voi vedeți? Ăsta să spună, cred că lângă mine. Du-te, naiba! Ce te-ai după tataie să te duci? Lasă-mă în pace. Ce chestie? Ai, dai, dar mă. E ciudat că ăștia se spawnează random ăștia, așa, nu se spawnează așa când vreau ei. Sau când vreau și ei, na. Mă fac aici teritoriul. Face și eu un teritoriu aici. Ce mă la om? Trebuie să fie bun, îmi doresc eu, îmi doresc să fie bun, Sofia. Omule, ești bun? Ha? Băi, ești bun? Aoleu, e trader. Mamă, câtă viață! Îl omor, cred că. Pa. Îmi dă ceva? Decât XP. Ce fac, frate, cu XP? N-am eu acum. Am văzut un zoom. Aoleu, nu-mi plac ăștia, mamă, de ăștia mă sperie pe mine. Pe bune, ăștia mă sperie pe mine, zombală, ăștia. Ăștia care merg în patul la bei. Ce rău. Pe mine mă sperie zombală ăștia, nu știu de ce, dar îmi place așa să mă alerge ceva în patul la bei. Mai mă lăsați mă în pace să fac și treburile mele? A? Nu știu treaba aici să fac. Eu cred că fac o casă, ce nu fac? Bă, voi ați văzut că a apărut aia acolo random? Bă, voi ați observat că ăștia au apărut random? Mamă, păi tu ce te-ai după tatai, băi, băiete? Du-te, naib. Să-mi fac neapărat un scut. Ce te-ai după tatai să te duci? Hai, bobiță, de unde vii? De unde? De unde a venit puradelul ăla? De unde o fi venit? Puradele video cu a... Hai să ne jucăm Minecraft! Să ne facem o bază amândouă să ne facem. Hai copile! Bă, ce urăsc, frate, când rămân infectat. Nu mai pune... Păi ce sunteți, mă? Bă, cred că m-am enervat că vă dau cu katana asta, vă bag cu katana. Dar nu știu cum să o repar, n-ai. Asta e, dacă am rămas așa, asta n-ai, bă. Pot să stau și infectat. Pot să-mi revin, cred că, nu știu. Aoleu, cred că mă transform într-un zombie și îmi dă, cred, un pic de damage. Cea cred că o să mă transform într-un zombie. Într-un urât ăsta să mă transform. Aoleu. Te-ai după tata să te duci.
Hai că da. Ce asta, mă? Weakness. Ce e ăla weakness 3? Eu pe bun, unele poțiuni nu le știu, nu le știu unele efecte eu. Ha, de ce un alt copac? Nu, eu urăsc copacii ăștia, mari că trebuie să sparg, să sai. Cam multe. Bă, dar mai vă puneți mult la spatele meu că m-am săturat. Ce greu e să joci single player. Și la multiplayer e mai mișto. A, bă, de unde vii, bobiță? Hai mă, du-te. Așa. De cât filmez? De când filmez? 26 de minute aproape. Bum, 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 bum. Așa, bum, bum. Să văd. Bum, bum, bum. Eu așa fac bum, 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 așa. Mi-e frică să-mi vină iar un râd de ăla să vină. Și nu mi-a plăcut cum am Af, ce urăsc că fac lemnul stripet, așa. Mamă, ce lag. De ce am atâta lag, frate? Bă, ăla e un zombie de acolo. Nu mi s-a plumit. Bă, de ce am lag, ha? Ciudat, aveam un pic de lag acolo, acum nu mai am așa lag. Ha, cum naiba? Așa. Și eu cred că voi face casa din piatră sau sala așa? Mă voi închide, cred că mă închid aici, cred că decât să stau cu pusălăii ăștia de zombie. Bă, de unde a venit pe zombalăul ăla? De unde? De unde, frate? Oh, mi-a dat jumpscare. Oh, ce m-am speriat. Bă, vă dați seama să vă sperie un zombie. Și mie... Bă, dar mai mă lăsați mă în pace că m-am săturat cam mult de voi. Nu vă primesc cu colindul. Dați-mă în pace. Nu vă primesc cu colindul. Da. Mie de ce mi-arată skin? Mie de ce nu mi-arată skin-ul acolo în colț?